Gândesc despre dumneavoastră, despre această guvernare, despre cei de la PSD. Publicitate. Ce uși poate deschide afacerea ta prin tehnologie? Dacă ai un salon și te promovezi online, deschizi ușa către mai multe programări. Dar fără securitate digitală, se poate programa și un hacker. Și nu vreau un tunț, ci datele clienților. Și clienții rămâi fără ei. Închide ușa hackerilor. Protejează-ți afacerea cu Vodafone Business. Ai soluții de securitate digitală de la 1,5 euro pe lună. Intră pe deschisla nou.ro. Vodafone Business. Stres, tulburări de somn. Și dacă am oprit acest ciclu infernal? Reacționați cu sedativ PC, fără somnolență, fără dependență. Boiron. Planifică cel mai bun traseu pentru următoarea ta aventură cu Huawei Watch GT6 Pro. Încarcă-l o singură dată și rămâi concentrat pe obiectivul tău. Fii mândru de realizările tale. Huawei Watch GT6 Pro. Corpul se poate opune scăderii în greutate, iar pentru a reuși să slăbești, ai nevoie să-ți readuci corpul în echipa ta. Nu ține mereu doar de tine, pentru că obezitatea e o boală cronică și s-ar putea să ai de-a face cu rezistență biologică la scăderea în greutate. Întreabă-ți medicul despre cum poți trata obezitatea. Lasă durerea în urmă cu Raplon. Raplon acționează rapid atenuând durerea și inflamația. Durere de cap, durere acută lombară, durere musculară, durere reumatică, durere menstruală. Raplon, unic în România. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Un produs Medochemie. Ce merită cu adevărat în viață, tu decizi. Să aibă cei mici suficiente legume și energie, chiar dacă uneori nu e tocmai ușor. Știi că merită. Să o iei de la capăt, cu o nouă iubire. Știi că merită. Să ajuți, merită. Prospețimea, asta contează și calitatea merită întotdeauna. Ce merită în viață ține de fiecare dintre noi, în fiecare zi. Lidl, știi că merită. Rigiditate, disconfort, durere articulare? Doppelherz Collagen 11.000+, cu colagen și nutrienți pentru flexibilitatea articulațiilor și mobilitate. Alege Doppelherz Collagen 11.000+, acum și varianta cu ghimbir și curcuma. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Să fii înaintea timpului înseamnă să arăți că-ți pasă, să faci cel mai apreciat salam din România. Să schimbi ceva ce părea imposibil, să faci mezeluri cu eticheta curată, cu mai multă carne și mai puține ingrediente. Cristin, mănânci bine, te simți bine. Acum găsim puterea degresantului Chantecler și în noul detergent pentru mașini de spălat. Vezi ce curățenie impecabilă? Cine curăță mai mult ca Chantecler? Chantecler. Suplimentele alimentare din reclame nu sar din ecran, dar le găsești la Catena. Farmacia inimii Catena. La Trendyol Mega October Sale îți iei trendurile de mâine astăzi. Ai până la 70% reducere la cele mai căutate trenduri în modă, beauty, articole pentru casă și electronice. Și te bucuri de cupoane exclusive care îți dau reduceri peste reduceri. Descarcă acum! Nervocalmin Somn Ușor te ajută să adormi mai repede și să te bucuri de un somn liniștit și sănătos. Stresul ia în sfârșit o pauză. Nervocalmin, tu controlezi nopțile agitate. Prea gustos, prea ca la țară. E iaurtul ăsta cremos. Vorba italianului, troppo gustoso. Ce gustoso? Ia de aici un linguroso, că ești troppo pofticioso. Vorba românului, gustul adevărat de țară cu nimic nu se compară. Covalac de țară, prea bun, prea ca la țară. Fiecare vizită la Penny îți aduce reduceri peste reduceri. Săptămâna asta cu Penny Card ai 30% reducere la Noi Markt bere blondă, produs 3RO, și 25% reducere la toată gama de detergenți Ariel. Penny. Economisim bani, nu dragoste. Îți pot curăța dinții, dar nu toată gura. Suntem periuțe de dinți, nu perii de gură. Împreună cu Periajul, Listerin curăță de 5 ori mai eficient și conține uleiuri esențiale testate clinic. Listerin, pentru sănătatea întregii guri. Cel mai bun bucătar din lume știe că puiul fericit, crescut lent, dă gustul în farfurie. Hrănit cu porumb, auriul la culoare devine vedetă în orice fel de mâncare. Puiul fericit de la Agricola. Cine mănâncă împreună, rămâne împreună. Probleme cu părul cărunt? Eu nu mai am nicio problemă. Noul Alpecin Grey Attack. Doar folosește-l ca șampon.
Pas cu pas, păr mai închis și mai puternic. Tu când începi să-l folosești? Noul Alpecin Grey Attack. Topping pentru părul tău. Eu iau Detrical pentru că nu am timp să fiu bolnav. Detrical întărește-ți imunitatea. Acum disponibil în farmacii noul produs Detrical 6000. Nu mai ai poftă de mâncare? Poate fi de la ficat. Esențiale Max accelerează regenerarea ficatului. Esențiale protejează și regenerează ficatul tău. Constipație? Aboca a creat Melilax, o microclismă inovatoare cu miere și polizaharide din aloe și nalbă, cu acțiune de evacuare și protecție. Melilax, un nou mod de a elibera intestinul, de la Aboca. Palpitații, senzații de sufocare, oboseală la efort? Alege coenzima Q10 Dual, formula duală cu microparticule și beneficiu dublu asupra inimii. Efect prompt și de durată. Welcome to Douglas, către buzele care spun mai mult decât cuvintele, culorilor îndrăznețe și parfumurilor care domină aerul. Bun venit fiecărei nuanțe pe care o simți astăzi, într-o lume în care frumusețea joacă după regulile tale. Douglas, welcome to beautiful. Descoperă promoția în magazine și online pe douglas.ro. Creșteți copilul cu dragoste, fără violență. Bătaia nu este o metodă de disciplinare. Din nou la ora de foc, doamnelor și domnilor, testul adevărului. Ora de foc, ne vedem duminica viitoare. Oscilococcinum. Întărește-ți organismul încă de acum. Febră, frisoane, curbaturi. Ai putea să le previi și să te protejezi. Oscilococcinum, medicament homeopatic utilizat în prevenția și tratamentul stărilor gripale. Acesta este un medicament homeopatic și se poate elibera fără prescripție medicală. Citiți cu atenție prospectul. Boiron. Să gătești rețeta preferată pentru ceilalți este o formă de dragoste. Iar pentru asta, cu Penny Card ai banane bio la numai 6,99 lei kilogramul și cașcaval Rucker 500 grame produs 3 ro la doar 16,69 lei. Penny. Economisim bani, nu dragoste. Ai răcit? Da. Cred că e de la copii. Aș vrea să-i protejez și pe ei și pe mine. Imunil Flor de la Esi te protejează de răceli cu bacterii lactice pasteurizate. Esi, sănătatea care îți dă aripi. Acestea sunt suplimente alimentare. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. Nu te opri doar la a câștiga bani. Preia controlul asupra lor la XTB, indiferent de suma cu care ai început. Lucrezi din greu pentru banii tăi. Acum lasă-i să lucreze pentru tine. Investițiile implică riscul de a pierde bani și ar putea să nu fie potrivite pentru tine. Stilul e aici, confortul e aici. Tot ce-ți trebuie toamna asta e aici, la Pepco. Totul la prețuri incredibil de mici. Descoperă colecția de toamnă care aduce confort zi de zi. Pepco, îndrăgostește-te de prețurile accesibile. Extractul natural de silimarină din Lagosa are acțiune multiplă cu rol antioxidant, detoxifiant, regenerator și protector. Ficatul nu doare când îl doare. Ai grijă de el cu Lagosa. Dulcolax supozitoare reactivează mișcările naturale ale colonului după 20 de minute ca să începi dimineața eliberat de constipație. Dulcolax, ziua e bună fără constipație. Încearcă colecția vieneză Premium. I do it my way. Caută promoția Julius Meinl în magazine. Sunt cel puțin 100 de feluri de a mânca pate buceci. În bucătăria ta sau în vacanță, cu jumătatea, singur, cu ai tăi. Sunt atâtea feluri de a mânca pate buceci, dar toate au ceva comun. Atunci când pui, pune cu vârf. Pate buceci, gustul bun se recunoaște. În magazinele Maioșan din stațiile Petrom, între 8 și 14 octombrie, sărbătorim aniversariada. Ai 7 Days Croissant diverse sortimente la doar 2 lei și 39 de bani. Și Aqua Carpatica, apă plată 2 litri, la doar 2 lei și 99 de bani. Descarcă aplicația Petrom și ai extra oferte Maioșan. Saios.
Vopsea permanentă, până la 100% acoperire a firelor albe, cu keratină care protejează. Pentru până la 100 de zile de culoare intensă. Noua vopsea permanentă Saios. You Intensified. Și pentru nuanțe reci care neutralizează tonurile galbene, încearcă noua vopsea permanentă Saios. Murdăria cu adevărat persistentă, cum ar fi calcarul, petele și rezidurile de săpun, se formează fără să-ți dai seama. Dar noi știm exact cum să scapi eficient de ea. Chillit Bang Expert are o formulă specială cu spumă activă care acționează imediat și elimină 100% calcarul și alte pete dificile. Chillit Bang Expert și murdăria dispare. Petele de grăsime din bucătărie Parcă apar de nicăieri. Dar Chillit Bang Expert elimină 100% grăsimea uscată. Chillit Bang Expert și murdăria dispare. Poți să te bucuri de viață atunci când faci ce-ți spune inima. Normal că pot. Doppel Herz Activ Calciu, Magneziu, Zinc, Seleniu cu vitamine și minerale esențiale te ajută să-ți menții vitalitatea și capacitatea de efort. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Inflamațiile sau infecțiile în zona intimă nu ar trebui să facă parte din viața unei femei. Alege Ginexid, spumă pentru igiena intimă cu proprietăți antiinflamatoare, antifungice, calmante și revigorante. Mențineți sănătos pH-ul în fiecare zi cu Ginexid spumă. Un flacon, 90 de utilizări revigorante. Mai multă încredere pentru fiecare femeie cu gama Ginexid de la Natur Pharma. Mezelurile Meda au o nouă rețetă. Mai simplă și mai curată, dar la fel de gustoasă. Deci, aranjează, trântește, prepară și savurează așa cum vrei tu. Meda, tot ce e mai gustos din carne. Acum mai simplu, mai curat. De ce să aștepți ca durerea să devină insuportabilă? Naldorex 220 mg conține naproxen sodic, care ameliorează rapid durerea de cap, durerile de spate, durerile menstruale, cât și alte tipuri de dureri. Spune nu durerii la timp! Se răcește afară, dar pasiunea ta rămâne fierbinte. Cu utilajele cu acumulator de la Stihl. Conectezi, te reconectezi și transformi. Fă-ți colțul tău de rai cu Stihl. Descoperă promoțiile de toamnă și soluțiile de finanțare disponibile în rețeaua distribuitorilor autorizați Stihl. De la o vârstă, orice număr contează. Toate trec mai ușor atunci când te poți mișca în voie. Cu tripla putere a colagenului, Colafast activează mobilitatea și confortul articulațiilor tale. Caută oferta 3 cutii la preț de 2. Colafast te pune în mișcare. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Cu Penny Card ai extra beneficii în fiecare zi. Joacă și câștigă cu roata Penny unul dintre cele 300.000 de premii. Ai 2 șanse de câștig zilnic. Descarcă aplicația, fă-ți card digital și poți fi premiat. Încearcă-ți și tu norocul cu roata Penny și bucură-te de premiile instant. Penny. Economisim bani, nu dragoste. Bună seara, sunt Andreea Sava, bine v-am găsit la media. După vedem și cum, să ne spună domnul general, cu intonarea acelui marș pentru domnul Bolojan, un marș prezidențial de altfel. Dar asta nu-i cafea. Nu, este ceai verde. Eu o să-mi fac totuși o cafea. De când avem energie electrică verde de la Engie, totul a devenit verde. Nu merge aparatul. Chiar dacă avem energie electrică verde, tot trebuie băgat în priză. Engie. Furnizăm energia care îți dă energie de peste 20 de ani. Am revenit în direct, domnule... Ce uși poate deschide afacerea ta prin tehnologie? Dacă ai un magazin de jucării și îți faci shop online, deschizi ușa către vânzări în toată lumea. Dar fără securitate digitală apare un hacker și îți blochează site-ul. Adio comenzi, adio creștere. Închide ușa hackerilor. Protejează-ți afacerea cu Vodafone Business.
ai soluții de securitate digitală de la 1,5 euro pe lună. Intră pe deschislanou.ro. Vodafone Business. Sunt nebun, iubesc și nu am bani. Nimeni nu-mi stă-n drum. Am șoseaua mea doar cu un singur sens. Mă va duce undeva. Vida Instant Riva, acum cu un dressing special 2 lei pentru un gust bogat și unic în preparatele tale preferate. Riva, happy goodness. Mulțumesc, Tefal! Cu Dualizii Fry e rapid, sănătos și mereu gustos. Cu Tefal redescoperi plăcerea gătitului. Energie de dimineață. Verde! Bio. Eu mă referam la energie electrică verde de la Engie. Plus până la 100 kWh cadou la prima factură. Cu Ampero Verde ai până la 100 kWh cadou la prima factură de energie electrică și un preț avantajos pe care te poți baza până în septembrie 2027. Tuturor ne plac, dar când e să le spunem pe nume... Cum se zice? Crembuș? Crembuști, cu N. Crenfox. Mai simplu. Cremfox. Și mai simplu și mai gustos. Schwarzkopf Gliss. O zi bună începe cu un păr catifelat. Rutina de îngrijire cu Gliss Oil nutritiv, îmbogățit cu uleiuri nutritive, pentru un păr hrănit în profunzime. Catifelat și 100% mai puternic. Schwarzkopf Gliss Oil nutritiv. For every you. Când ai probleme biliare, contează micile mari decizii. Cu extract natural de anghinare, Anghirol stimulează bila leneșă, prevenind crizele biliare. Anghirol are grijă de bila leneșă. Stilul e aici, confortul e aici. Tot ce-ți trebuie toamna asta e aici, la Pepco. Totul la prețuri incredibil de mici. Descoperă colecția de toamnă care aduce confort zi de zi. Pepco, îndrăgostește-te de prețurile accesibile. Cum curăț și demachez tenul? Cu apa mea micelară Garnier. Eficacitate dovedită. Curăț eficient și delicat. Recomandată de Lorena și mama ei, potrivită pentru tine. Atenție la semnalele de alarmă atunci când cumpărați o mașină second hand. Dacă vânzătorul mașinii nu menționează numărul VIN în anunț sau evită să discute despre kilometraj, e posibil să ascundă informații importante. Verifică istoricul mașinii pe carvertical.ro. Vrei să adormi repejor și să ai un somn ușor, liniștit și odihnitor? Dormi dus cu Dormidus. Ce bine e să dormi bine! Nu lăsa durerea să te distragă. Încearcă Diclac Gel. Conține concentrație maximă de diclofenac, care ameliorează durerea și inflamația musculară și articulară. Diclac. Creăm amintiri frumoase împreună. Mezelurile Meda au acum o nouă rețetă, mai simplă și mai curată. Deci savurează-le așa cum vrei tu. Meda, tot ce-i mai gustos din carne, acum mai simplu, mai curat. La PPC ai până la 36 de tranșe egale la electrocasnice, aparate de aer condiționat și centrale termice direct pe factură. Dar și oferte avantajoase la energie. Te așteptăm în magazine și pe ppcenergy.ro. PPC. Energie pentru orice. În farmaciile Dr. Max ai prețuri Dr. Max la sute de produse. Acum ai Parusan, șampon împotriva căderii părului pentru femei la 44,99 lei și Evoluderm lapte de corp diverse sortimente la 29,99 lei. Farmaciile Dr. Max. Alături de oameni cu prețuri Dr. Max. Planifică cel mai bun traseu pentru următoarea ta aventură cu Huawei Watch GT6 Pro. Încarcă-l o singură dată și rămâi concentrat pe obiectivul tău. Fii mândru de realizările tale. Huawei Watch GT6 Pro. La Leroy Merlin ai prețuri mici în fiecare zi. Descoperă produsul lunii. Ia-ți vopsea albă acrilică Luxense 10 litri la doar 84,99 lei. Leroy Merlin. Pentru case fericite. Teraflu Max, răceală și gripă. Acționează. Se simte. Ameliorează simptomele de răceală și gripă și începe să acționeze în 10 minute. Teraflu Max, răceală și gripă. Acesta este un medicament, citiți cu atenție prospectul.
170 de ani de Müllers, 170 de peștișori de aur. Alege Müllers, expertul în omega-3 pentru creier, inimă, imunitate și viață din plin. Sephora. It should cost $1 billion to look that good. Take it all off, it's pure. It should cost $1 billion to look this good. Check my technique. All the pretty boys to the floor. Million Gold Parfum, the new fragrance by Rabanne. Sephora. Suntem conectați prin emoție în rețeaua campionilor. Trăiește adevărata experiență 5G cu Vodafone, cea mai bună rețea mobilă. Vodafone. Acut pe acut se scoate. Sinupret Acut, recomandat de medic. Prin combinația unică de plante, eliberează căile respiratorii și înlătură durerea de cap sinusală. Sinupret Acut. Ai răcit? Da. Cred că e de la copii. Aș vrea să-i protejez și pe ei și pe mine. Imunin Flor de la ESI te protejează de răceli cu bacterii lactice pasteurizate. ESI, sănătatea care îți dă aripi. Acestea sunt suplimente alimentare. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. Rowenta te ajută să scapi rapid de micile accidente de zi cu zi cu noul X-Clean 10, creat special pentru a aspira și spăla în același timp chiar și cele mai dificile pete, pentru rezultate perfecte dintr-o singură mișcare, oriunde ai nevoie. Noul aspirator X-Clean 10 de la Rowenta aspiră și spală în jumătate din timp. Am învățat să am încredere în mine și în alegerile pe care le fac. Iar pentru îngrijirea tenului meu, aleg să am încredere în știința din spatele L'Oréal Paris. Age Specialist, triplă acțiune antirid dovedită clinic. Rutina antirid potrivită pentru vârsta mea. Aleg Age Specialist de la L'Oréal Paris. Pentru că merit. În vremurile astea, porți multe pălării. O faci cu drag, dar nu-i ușor. E chiar obositor. Meriți o mână de ajutor de la Sargenor. Sargenor conține aspartat de arginină care acționează la nivel celular. Sargenor, reîncarcă-te cu spor. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul sau informațiile de pe ambalaj. Tehnologie de top aveți? Da. Prețuri bune? Ia să văd foaia. Da, domnule. I-am parafat. Clinica Santé, recomandată de medici, parafată de pacienți. Clinica Santé îți poartă de grijă în orice împrejurare. De aceea menținem prețurile mici. You're beautiful. Oh no, you're magical. Nou, Sano Maxima balsam de rufe ultra concentrat. Parfumuri noi de care să te îndrăgostești. O lume magică a parfumurilor. E vreo problemă? O rezolvă Sano. Bani pentru belele. Asta e. A venit beleaua. Și când vezi cât costă beleaua, nu intri în panică. Intri pe vivacredit.ro. Viva Credit. Bani pentru belele. Citiți cu atenție prevederile contractuale. Acest tip de împrumut prezintă un grad ridicat de risc financiar. Iei antibiotic? Acum nu mai e nevoie și de alarmă la alarmă când iei și probiotic. Happy Flor Saccharomyces boulardii se ia odată cu antibioticul. Suplimentele alimentare din reclame nu sar din ecran, dar le găsești la Catena. Farmacia inimii Catena. Să fii înaintea timpului înseamnă să arăți că-ți pasă. Să faci cel mai apreciat salam din România. Să schimbi ceva ce părea imposibil. Să faci mezeluri cu eticheta curată, cu mai multă carne și mai puține ingrediente. Cristin, mănânci bine, te simți bine. La Spitalul Oncologic Medex, fiecare pas este făcut cu grijă și speranță. Medicii noștri îți oferă răspunsuri și soluții clare. Cu ajutorul tehnologiei avansate îți oferim precizie și siguranță, condiții și dotări ca în Austria sau în Turcia, acum și în România. Servicii medicale gratuite prin Casa de Asigurări. Spitalul Oncologic Medex. Vindecarea începe acolo unde îngrijirea întâlnește compasiunea. Asta înseamnă beceartă. Doamnă, ce vrea să zică e că am folosit BCA din ăsta bun, Performo, cu izolare termică și fonică, plus protecție la foc. Noul BCA Holcim Performo, cu tehnologia artă și precizie pentru pereți rezistenți și durabili.
Adaugă perlele parfumate Lenor înainte de fiecare spălare pentru a simți o învăluire de prospețime non-stop. Un parfum atât de intens care durează întreaga zi, chiar și până seara târziu, eliberând prospețime în orice moment. Lenor perle parfumate. O învăluire de prospețime non-stop. Apasă pedala pentru mai multă acțiune sau pentru o curățenie fără efort. Vileda Turbo se învârte și stoarce. Cu fiecare pas, mopul devine mai uscat pentru o curățare perfectă. Mopul Turbo Spin. Vileda. Încearcă Vileda Ultra Fresh. Bureți și lavete antibacteriene. Senzație de congestie? Încearcă Olint HA. Oferă ameliorare rapidă cu orele. Olint HA. Încearcă și Olint Duo. Formula sa dublă desfundă nasul și vindecă mucoasa. Olint Duo. Mulțumesc, Tefal! Cu Dualizy Fry e rapid, sănătos și mereu gustos. Cu Tefal redescoperi plăcerea gătitului. Stres, tulburări de somn. Și dacă am oprit acest ciclu infernal, reacționați cu sedativ PC, fără somnolență, fără dependență. Boiron. Și unei cărți poți da follow, like sau share. Intră în rețea. Citește. Bună seara din nou, bine v-am găsit la Nescu alături de Antena 3 CNN. Urmează imediat Mircea la În Gura Presei. Intrați și pe site-ul nostru în timp când noi suntem în publicitate. Ce de pe site continuă știrile. Eu vă aștept din nou sâmbătă viitoare la ora 21 la Descoperiți. La revedere! Palpitații, senzații de sufocare, oboseală la efort? Alege coenzima Q10 Dual, formula duală cu microparticule și beneficiu dublu asupra inimii. Efect prompt și de durată. Ce uși poate deschide afacerea ta prin tehnologie? Dacă ai un magazin de jucării și îți faci shop online, deschizi ușa către vânzări în toată lumea. Dar fără securitate digitală apare un hacker și îți blochează site-ul. Adio comenzi, adio creștere. Închide ușa hackerilor. Protejează-ți afacerea cu Vodafone Business. Ai soluții de securitate digitală de la 1,5 euro pe lună. Intră pe deschislanou.ro. Vodafone Business. Calmotusin, balsam pentru căile respiratorii. Încearcă și Calmotusin Drops cu miere și eucalipt, ce ajută la degajarea căilor respiratorii. Tuturor ne plac, dar când e să le spunem pe nume... Cum se zice crembuși? Crembuști, cu N. Cremfox. Mai simplu. Cremfox. Și mai simplu și mai gustos. La Afidea îți oferim mai mult decât tratament. Îți dăm siguranța că nu ești singur și curajul să mergi mai departe. Alege excelența. Alege Afidea Med Europa. Oamenii zic că acasă este locul ăla în care te-ai născut. Dar acasă e și locul în care te simți împlinit. Eu? Andrei Marin mă numesc. Pentru mine, platforma asta e a doua mea casă. Un inginer de foraj venit din Gorj, fix în mijlocul mării, să scoată 100 de miliarde de metri cub de gaze. Ce vorbești? Să faci parte din proiectul Neptun Deep e o mândrie care rămâne cu tine toată viața. Când lucrezi pentru acasă, lucrezi cu toată inima. Și acasă e toată România. O factură de la electrica furnizare. Tu ai primit-o, vecine? Încă de acum 2 săptămâni, pe net, nu pe bicicletă. Și eu tot electronicul am. Fii și tu vecin smart. Activează factura electronică în contul My Electrica și o primești online fără bătăi de cap. Ai grijă de natură și poți câștiga electrocasnice smart, ca tine. Știm că e greu când încerci iar și iar să slăbești și pur și simplu nu reușești. Uneori, corpul se poate opune scăderii în greutate, dar la fel de adevărat e că pentru a reuși să slăbești, ai nevoie să-ți readuci corpul de partea ta, în echipa ta, pentru că obezitatea e o boală cronică, nu o vină, pentru că s-ar putea să ai de-a face cu rezistență biologică la scăderea în greutate. Știm că e greu, dar nu trebuie să fie. Informează-te pe obezitateaesteoboală.ro și vorbește cu medicul tău.
Parfumul balsamului tău preferat, la fel de intens. Acum și detergent gel. Sano Maxima Blue Blossom, detergent gel pentru rufe. E vreo problemă? O rezolvă Sano. Mara are o afacere frumoasă și vrea siguranță pentru banii ei. Prin Tradeville, investiți în titluri Fidelis, răscumpărate de stat la maturitate, cu dobânzi mari și fără impozit. Mara croiește un viitor sigur. Tradeville, brokerul de retail numărul 1 din România. De 30 de ani vii să-ți iei ceva bun de la Mega. Între 12 și 14 octombrie ai 70% reducere la al doilea produs identic din categoria cafea. Doar cu Card Connect. Mega Image. De 30 de ani bun pentru noi toți. Iritație de scutec, piele uscată, chiar și după expunerea la frig? Bepanthen unguent are grijă de pielea întregii familii, indiferent de vârstă. Bepanthen, mereu alături de tine. Încearcă colecția vieneză Premium. I do it my way. Caută promoția Julius Meinl în magazine. Vitamina C sau vitamina D? De ce nu amândouă? Pe amândouă le găsești în Bereș Vitamina C, 1500 de miligrame, plus vitamina D3, 3000 de unități, 30 de comprimate. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Tractoare de legendă. Colecționați reproducerile perfecte ale unor modele istorice. Primul număr, UTB 650 la doar 14,90 lei. La chioșcurile de ziare și pe hachet.ro. La Unisolești recoltăm semințe 100% românești și le presăm o singură dată pentru a obține Unisol, ulei de primă presă din semințe 100% românești. Dimineți, întâlniri, distracție, viață pe fast forward. Ai nevoie zilnic de un aliat care să te susțină fără să te încetinească. Improvis Fast Melt. Pliculețele cu miliarde de bacterii benefice care contribuie la refacerea florei intestinale pentru digestie mai bună și imunitate mai bună. Ușor de administrat, se dizolvă instant pe limbă și au gust bun. Ia Fast Melt în fiecare zi, chiar și când nu iei antibiotic. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Cu tripla putere a colagenului, Colafast activează mobilitatea și confortul articulațiilor tale. Caută oferta 3 cutii la preț de 2. Colafast te pune în mișcare. Încearcă bira Moretti Sale di Mare. Perfect. Cu un strop de sare de mare din Italia pentru mai multă savoare. Sărbătorim 20 de ani de prețuri bune! La Kaufland între 8 și 14 octombrie 40% reducere la toată gama de produse Nivea, 30% reducere la toată gama de chipsuri Lay's și 25% reducere la toată gama de bere Ursus. De 20 de ani parte din familia ta. Kaufland. Ai răcit? Da. Cred că e de la copii. Aș vrea să-i protejez și pe ei și pe mine. Imunil Flor de la Esi te protejează de răceli cu bacterii lactice pasteurizate. Esi, sănătatea care îți dă aripi. Acestea sunt suplimente alimentare. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. Toamna asta vine cu confort și beneficii atunci când schimbi centrala. Ia-ți soluția E.ON Life cu centrală termică în condensare și te bucuri la alegere de termostat cadou sau 250 de lei reducere. Intră pe eon.ro și profită de ofertă. E.ON. La Leroy Merlin ai prețuri mici în fiecare zi. Descoperă produsul lunii. Ia-ți convector electric Actuation Lake 3 2000 de W la doar 89 lei. Leroy Merlin. Pentru case fericite. Noul KGM Torres Full Hybrid îți aduce libertatea de a te bucura de momentele cu adevărat importante. Silențios, rulează până la 94% în modul electric. Are un consum redus și o ofertă imbatabilă. Torres Full Hybrid. De la 29.330 euro TVA inclus. Testează-l acum. KGM. Made in Korea. Susține inima ta. Aspacardin acționează asupra inimii și a vaselor de sânge, previne palpitațiile și luptă cu oboseala. De ce apreciază consumatorii Lacium? Farmacistul mi-a spus că bacteriile bune pot contribui la creșterea imunității. Lacium, aliatul florei intestinale.
Diabetul nu are vârstă. Nu întreabă câți ani ai, câte momente frumoase ai trăit, ce planuri pentru viitor ai sau cât de mult îi iubești pe cei din jur. Diabetul poate afecta pe oricine, oricând. De aceea, alege să ai grijă de tine și de cei dragi. Vino la caravana pentru grijă a Fundației Dr. Max și testează-ți gratuit glicemia ca să afli dacă ai predispoziție pentru diabet. Intră pe fundațiadrmax.ro și află când vine caravana în orașul tău. Proiect de responsabilitate socială al Fundației Dr. Max. Se răcește afară, dar pasiunea ta rămâne fierbinte. Cu utilajele cu acumulator de la Stihl. Conectezi, te reconectezi și transformi. Fă-ți colțul tău de rai cu Stihl. Descoperă promoțiile de toamnă și soluțiile de finanțare disponibile în rețeaua distribuitorilor autorizați Stihl. Începe sezonul rece. Întărește-ți imunitatea. Ia Detrical 2000 cu vitamina D. Pentru sistemul nervos periferic ai Periferisan, cu uridin monofosfat, ginseng, magneziu și vitamine. Acestea sunt suplimente alimentare. Citiți cu atenție prospectul sau informațiile de pe ambalaj. Ai venit când erai mic? Dar și cu ăla mic, cu chef de gătit, de iubit, de citit, de duel cu baghete. Mereu vii și revii să-ți iei ceva bun de la Mega. Mega Image, de 30 de ani, bun pentru noi toți. Cardiogut Tromboguard, datorită ingredientelor sale din plante și vitamine, ajută la fluidizarea sângelui, la curățarea vaselor și menținerea elasticității lor normale. Cardiogut Tromboguard, gardianul vaselor de sânge. Votat produsul anului în categoria suplimente alimentare, sistem cardiovascular. Nu depășiți doza zilnică recomandată. Suplimentele alimentare nu înlocuiesc o dietă variată și echilibrată. Nu lăsați la îndemâna și vederea copiilor mici. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Vacanță în Tenerife. A părinților tăi prin paralela 45 și a voastră în regim propriu. Hai să vedem dacă e vreo diferență. Cu ce se deplasează ai tăi și cu ce vă deplasați voi. Cum sunt primiți ai tăi la cazare și cum sunteți voi primiți la cazare. Cum vizitează ai tăi Loropark fără așteptare și cum voi stați la coadă. Ideea e că vacanțele ar trebui să se simtă ca vacanțe. Și când îi vezi pe ai tăi cât de relaxați sunt, te gândești că știu ei ce știu de aleg paralela 45. Paralela 45. Tu fă-ți bagajul. Noi ne ocupăm de restul. Să fii înaintea timpului înseamnă să arăți că-ți pasă. Să faci cel mai apreciat salam din România. Să schimbi ceva ce părea imposibil. Să faci mezeluri cu eticheta curată, cu mai multă carne și mai puține ingrediente. Cristin, mănânci bine, te simți bine. Dacă whisky-ul ar vorbi, Johnny Walker Black Label ar cânta cu note de caramel fin, intens fructat și un strop de fum, la fel de bun pe cât sună. Ai nevoie de energie pentru pasiunile tale, dar oboseala și epuizarea pot fi un obstacol. Pentru toată energia de care ai nevoie, încearcă Supradin Energy de la Bayer. La Trendyol Mega October Sale îți iei trendurile de mâine astăzi. Ai până la 70% reducere la cele mai căutate trenduri în modă, beauty, articole pentru casă și electronice. Și te bucuri de cupoane exclusive care îți dau reduceri peste reduceri. Descarcă acum! Ce coamă are leoaica mea? Mami, doar animalele au coamă. De unde ai aflat? Prin joacă. Colecția Animale din Sălbăticie. Descoperă-le poveștile și lasă-te purtat într-o aventură a naturii plină de povești uimitoare. De la De Agostini. Primul număr, Mama Girafă și Puiul de Leu. Când întrebările devin incomode, adevărul arde și luminează în noapte. E ora dreptății, e ora de foc. Interviuri aprinse cu oamenii momentului, subiecte arzătoare, dezvăluiri incendiare. În fiecare duminică de la 20, ora de foc. Cu Ana Zanfir, doar la Antena 3 CNN. Această emisiune este un pamflet și trebuie tratată ca atare. Da, bun găsit la minunăția de emisiune.